Astăzi gătim o prăjitură absolut delicioasă, simplă și pe buget. Începem cu blatul. Batem ouăle cu zahărul până devin spumoase. Adăugăm uleiul și amestecăm. Apoi încet încorporăm făina, cacao și praful de copt. Turnăm compoziția în tavă și coacem la 175 de grade pentru 10-12 minute. Apoi lăsăm blatul să se răcească complet. După ce s-a răcit, decupăm cercuri din blat. Resturile le fărâmițăm mărunt, le vom folosi la decor. Pentru cremă mixăm smântâna de gătit cu 2 linguri de zahăr pudră, apoi soft cheese. Punem prăjiturile la frigider pentru cel puțin o oră sau 2. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să dați like, subscribe și să gătiți alături de noi. Haideți să gătim simplu, acasă!